Ne-am luat casă nouă. Băi și fete, nu știu ce a fost cu intro-ul ăla, dar astăzi ne jucăm Clap Clap. De ce caută aici? Deci, mai pe scurt, îl spun să mă cac pe mine la jocul ăsta. Foarte simplu. Am un FPS, ajutor, Clap. play. Am văzut jocul ăsta că a fost jucat de foarte mulți youtuberi, cum ar fi Rafael, AB Ryan și foarte mulți oameni. 8 octombrie 1984. Spune. Îmi dai bomboane, nu? Da. Așa, mersi. Dar nu vin degeaba. Normal. O să-i dau nimic, băieți și fete. Poftim? Glumesc. Yeee! Bun, cine mai jucăm azi? Mă rog, ce te mai joci tu, că eu doar mă uit. Ne jucăm Clap Clap, un joc horror. Bun, excuse me, I'm trying to find a house on the street. Că așa nu pot să hai mai departe. Bun, n-am înțeles nimic, că nu știu dialogul. La revedere. Ce casă frumos. Și că tu o să găsească o casă, între timp toate casele sunt chill. Vedem toate casele sunt la fel. Deci găsim casa lui Maxim. Avem acolo test. Asta este, hai să dăm enter în house. Chiar trebuie să fie în spate, în backyard. Ok. Oare dacă îți lași cheia în backyard, ce se întâmplă? A, și-a lăsat-o și la vedere. Efectiv, unlock the front door. Dar nu puteam să merg prin spate, gen, că era și acolo o ușă. Așa, ca întrebare bonus. Și... Na. S-o deschis luminile random. Ok, hai să închidem ușa. S-au deschis luminile. Dumnezeu a spus să fie lumină. A spus și este. Bun, traduceți, domnule. For house sitting. Nu știu ce e house sitting. Fă-te sigur că 2 puncte. Verifici poșta, cutia poștală. Uzi plantele cu vasolină, cu benzină, cu ce-o fi. Aici să lași gunoiul în casă. Bun, și cam atât. Și apasă Q ca să stingi luminile sau să le aprinzi. Bun, trebuie să vedem rumurile ce e aici. Niște domestos să mâncăm și noi. De fapt să bem. Zice cât noi. Trebuie să vedem rumurile. Wow, ce e aici? Aici este baia sau tronul regal. Pe tron? Tronul regal. No, un tron. Ia, aici e... Și ce? Ia, unde e cutia de 16? Oh, poți plec și pe aici. Ok, interesant. Hai să închidem ușa. Bine că știm că putem pleca și pe aici. Cheia de 16, cheia de 16. Cred că e aici. Nu știu ce e asta. Putem da și print, ceea ce îmi place și iubesc. Ce e asta? Clap, clap, automatic system, da, bine. What? 97 pentru clap, clap, 97 de dolari, da, ca să bată din mână? Și te-ai bătut de câteva ori. Am venit cu altul. Ne-am dat naibii. Nu, deci nu, n-are cum. N-ai cu cine, frate, n-ai cu cine. Nici cu ușa nu te poți înțelege. Efectiv, ușa asta este malefică! Vai, Uite o rățușcă. Rățușcă! Deci ai două ouă. Deci ai două ouă. Pe asta are cadă, mă, și are unde omul să se spele, mă. Acolo nu are, ai văzut? Toți care m-au spălat la Ghean când eram mic. Și de parcă n-am 12 ani acum. Fair enough. Casa pare să fie preț normal, acolo nu merge. Hai să vedem ce trebuie să facem mai jos. Can't leave that lying around. Ia vezi, Check the mailbox. Ceva în frigider. Deci s-a schimbat atmosfera. Gol? Ăsta are ceva măcar. Sus, ăla de sus e gol, ca sfătul meu. E la fel de gol. Ne-am dat aici. Nu, dar am o viață foarte goală. Ce asta? Și eu. E teleșomandă. E teleșomandă. Ce? Trebuie să... Ba, ce se astea, mă? Ce-s mecanicele astea, mă? Ia să vedem. Și ce? Missing. Are față de Gabor. Da, știi cu ce stai aici? Sus, două posturi, da? Dar de ce s-a schimbat ambientul? De ce e așa de creepy ambientul? Oare pentru că este un joc creepy? Să-l explic. Check the mailbox. Pe line? Grab the waitering came from the garage. Hai, udă plantele. Că asta, plantele astea sunt transparente, cine are? Nu știu, e un joc pixelat, la ce te aștepți. Și uite, ai acolo level de ăla, bro. Ce level? Nu vezi acolo că se încarcă o bară? Ba da. Apoi vezi. Mamă, una din 5. Asta are apă infinită, ce dracu? Bună întrebare. Cred că au făcut glitch-ul ăla de apă infinită și acolo avem apă infinită, ca pe Minecraft. Exact. Trebuie să mă las un pic de Minecraft, că parcă prea am un joc Minecraft. Dar cui pasă, hei! Niciodată nu contează. Un duș făcut, un meci de Skywars pierdut. Sau de Bedwars. Lasă, mai bine să putem, puțin. Nu știu, eu mai bine mă spăl. Nu, de ce efectiv? Nu știu când o să iasă clipul ăsta, ca idee. Știu că mai am câteva clipuri de pregătit. Și by the way, asta este din seria postez o dată pe săptămână că mă duc la muncă. De asta. Păi tu câți ani ai de te duci la muncă? 18 ani, din păcate. Am împlinit ieri, din păcate. Serios? Da. Nu ieri, am împlinit răsăltermor pe 14 iunie. Anyway, happy birthday. Am dat battle flip! Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Și acum dăm astea la o parte și mergem. Pentru că suntem foarte șmecheri și luăm gunoiul. Uite oase. Yay! Va normal. Oasele roate. Du-te, bă!
Ceva normal. Poate... Ce? Bun. Așa. Ioi! Dă-mă să spawn mă ăsta! Dă-mă să spawn mă! You scared the shit out of me. Am agent, dă-te n-ai la agent. What's this about? Nu Lasă-mă să duc a gunoiul dispărut lumea, a dispărut măta. Lasă-mă să ducem gunoiul. Lasă-mă ca să ducem... Lasă-mă ca să ducem... Bă, am văzut ceva. Ce ai văzut? Mă speră cu acolo din față. Sper, Mă rog, tu fișurile astea. Două. Cred că e cineva. Nu garantă să te duci acolo. Uite, hai că s-a cu cheile. Trebuie să intrăm că e casa noastră! Baia era deschisă? Da. Ok, baia cred că nu era deschisă. Mă, Băi, Radopule infect, cine ești, mă, tu? Ha? Bă, dacă mă întreb pe mine, cred că ori vecinul, dacă ăla care a stins luminile n-are mâini, atunci cum au închis luminile? Am făcut clap. Păi cum? Dacă n-are mâini. Bună întrebare, nu mai răspund. M-am speriat de ce ai făcut tu, nu știu ce ai făcut, dar ai făcut. Bă, stau de chei la cine? Bă, stau de chei. Nu e de parcă le iei tu, știi? Nu eu. Grab some from the kitchen. Mă duc ca să mănânc în... Da, și avem cereale făcute cu... polistiren. Cu lapte de la Zuzu. Se explică. Hai că se uite și el pe papă. Mamă, dar zici că e băgat în pat acum. Ne uităm la filme. La ce film? Nu știu, s-a deschis o poartă. Parcă vezi că se deschide ușa, că am fost. Bă, taci, nu mai poci. Dar nu eu. Dar nu e papagal, e un papagal. Dar nu e. Da, ceva normal. Da, ceva normal. Am adormit cu televizorul deschis mai pe scurt și ne-am trezit. Întrebarea mea e la ce oră? La 3 dimineața. Ciao! N-ai văzut? Da. Ce? What was that? Ce oră de mine n-au văzut. Uh, Bă, m-a speriat de mână. broci aici. Clap. Da, ceva normal în România. Asta aici, bro. Bă, cred că știu eu ce-a fost. Bă, efectiv, când s-a certat doi părinți, mamă și cu tată. Bă, mi-e frică, bă. De ce? Nu știu, dar mi-e frică. Păi și ce, mă? Păi cine ești, mă, tu? Bișnițarule. Da, cred că... Mă, bișnițarule, cine te crezi, mă, tu? Te dai șmecher acum, ha? Ne-am dat. Te dai șmecher, mă, du-te, mă, tu, dracu, mă. Ne-am dat. Ce scrie acolo cu sânge? Rubber ducky? Rubber ducky? Ce fac acum? Am rupt de la ce-am. Aș face, dar nu pot. Bun. Ia! Crezi că trebuie să fugi? Crezi? Fugi! Dar stai mă pe loc, sigur nu te omoară. Că doar mă cac pe mine și atâta, nu se întâmplă ceva. Joc. Mamă, uite sânge pe geam. Nu-i sânge, mă, e ketchup. Ketchup, e Tommy! Nu pot merge. Tommy, e ketchup dulce. Ok, cu lumina... Măcar să mă mai ketchup. Ce acum? Well, bună întrebare. Ok, vreau să reach the nearest police station. Bravo lui. Fair enough. Understandable, nu cred. Da, deci au găsit mai pe scurt corpul ăsta în gunoi. Pe acolo e locul. Gunoiul dracu. Da, ok. Și nu a fost descoperit creatura. Bravo, ei. Cazul a rămas nerezolvat. Da, Vă doar undeva. Thank you for playing my first ever indie horror game. Să trăiești, bossule. I hope you enjoyed playing as much as I enjoyed making it. I will be releasing more horror games. Bine, frate, am înțeles. Ar putea să ne dea spoiler. Normal, să promovează, fratele. Dați și voi acolo un subscribe, by the way, și la mine și la Ștefan și la băiatul ăsta, că de ce nu? Păi, cam asta a fost clipul, băieți și fete. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți clipuri de genul, apăsați butonul de like și pe cele subscribe. Și cu asta eu am fost Roni, el a fost De fapt. și noi ne revedem data viitoare.